Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou let's play cu Metin 2 Nemesis, în care vom bate acest Metin de 45, adică nu vom face numai asta în tot let's play-ul, dar ăsta e baza. Și ar trebui să-mi hrănesc iapa calul ăsta. Hrănește. Ce aici? Team. Să văd, aproape am level 40 și cât mă? 44 și ar trebui să fac cam 46 pentru a-mi pune acea brățară pe care tângesc de mult să mi-o pun. Și deja s-au dus 5 minute din această mânușă. Pentru că am format foarte mult și la Capitan Bestie. Fiindcă am niște misiuni nenorocite care nu pot mă să le fac, e imposibil. Fiți atenți, deci asta cu gopaie am bătut peste 30 de gopaie. Și la asta am bătut peste 25 de capitan brutali. Mă, și nu mi-a picat, mă, ce-mi trebuie. Ăsta tonul reușit să o fac, biologul mai am și ăsta cu negustor e și asta foarte grea. Trebuie să strâng 100 de măsele și 100 de ficat de ăsta și pică super greu. Hai că n-au venit mobi prea puternici, ca să zic așa, până acum. Nu știu ce tot are calculatorul ăsta de mi se aud niște chestii în căști care mă fut la cap, mă enervează. Hai că au picat o grămadă de yang pe aici. Puh! Hai mă, hai că sunt tank, mă, rezist. Am făcut level. Ce muie le-am dat la faza asta. Ce muie mi-au dat să-mi bag. Nu mai rezistam mult, oricum. Hai, cuțu, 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 toți, toți. Trebuie să bag și mânușa. Dar mai dau un pic, mă. Și acum mă opresc și bag mânușa. Și acum îi bat. Dau, dau, dau. Nu, nu, nu mor, mă. Nu mor, mă. Sunt un copil puternic, nu mor. N-am murit, ați văzut? Fiți atenți. Am uitat, am să și să dau mânușa jos. Cartea competenței, deci nu SS. Binecuvântare. Hai că e bun. 300k. 350 dacă găsesc prostul potrivit. Coadă de scorpion. Floare de pierzic. Stai, coada trebuie să o arunc, n-am eu ce face cu coada. Licorile îmi trebuie, desigur. Piatra asta plus 1 e bună de finisaje. Și cam astea a fost și ciupercile astea sunt bune ca să fac chestii. Și o să fac chestii. Perfect. Deci dropul slăbuț, ca de obicei. Trebuie să bag un punct la o chestie. Ce chestie? La asta. Perfect. Cât apărare îmi dă? Îmi dă 16. E bun. Se strânge 16 de acolo. Cu câtă rezistență mai am de la teamă cu toate astea. Se strânge. Da, am dus și 6 cărți, mai am 9. Toate le-am dropat. Până acum am dus 6 și adică am dus 6 și mi-a ieșuat una. Adică am dus 7 din care a ieșuat una. Bău sunt, mă, nu pot eu să zic din prima, mă. Abat, abaută, pe de la subiect. Firea rămasă de dracu. Apropo, acum o să mă opresc și nu o să mai zic nimic. Până dați voi pagina ușor în jos. Apăsați butonul de like. Vă las un pic de timp. Așa, vă mulțumesc. Vă mulțumesc mult. Acum vă puteți uita liniștiți. Știind că ați făcut lucru bun. Și acum voi încerca să dropez un blestem. Sau am blestem? Asta e cu plus. Nu. Astea cu plus erau 500k înainte de fuziune. Și acum, după fuziune, mai sunt 100k... 100k 2 chiar. Și înainte era 500k 1. Cine e on? Cine? Ăștia majoritatea au level mare de tot. Adică 87 plus. Seranos are 97. Power ăsta are 86. Yasah are și ăsta 80 ceva.
Parcă. Nu știu sigur, nu mai aduc aminte sigur. Hai mă cu blestemul ăla. Blestemele pică mult mai... pică mult mai ușor decât dinții de orc. Și în timp ce creșteam niște prieteni, am dropat și doi dinți de orc. Și dinții de orc ăștia sunt buni. Stai, am o idee. Las pu cu puțină viață. Și acum bag mânușa. O dau jos. S-a dus un minut. Căcat. Coif, căcat, rahat, pișat, mâzgă. Hai cu blestemul, fraiere. E. Dracu. Nici un blestem, mă. Nimic, mă. Hai, bă, cu blestemul ăla odată. Mai au și oamenii. Talisman necunoscut cu plus. Ne. Am și două leacuri. Aveam patru leacuri. Dar două, când am fost la roșii să mă uit în shop-uri, le-am aruncat în greșeală pe jos. Da, ați auzit bine. Pe jos. Rahat de om. Rahat de chestie ce am făcut eu atunci. Să arunc eu alea pe jos, mă. Băgam-i și ceva în ele. Bă, și blestemele astea sunt nenorocite rău, mă. Ia, cât am crescut de când o bat? Am crescut 2%. Hai, mă, că e bine, mă. Dacă mai aș bate așa, nu știu, câteva ore, poate chiar aș face level. Câteva ore. Ați auzit bine din nou, câteva ore. Ce mă fute chestia asta cu alătâu, mătii? Nici un blestem. Îmi bag ceva în el de drop. Da, m-am plictisit de dropa blesteme. O să mă duc prin map 2 ca să încerc să fac niște misiuni. Da. Ați auzit bine din nou. O să mă duc în map 2. Frate, ce lag e. Sau lasă, mă piși pe el. Ăsta l-am bătut la duel. Map 2. Regiunea Bacra. Cum doresc. Mă vezi în curând. Da. O să mă vezi în curând. Să știi. În coșmarurile tale de noapte, groază chestie. Și poțiune cu viteză de mișcare 60 și mă duc în căutare de Goopae. Și apoi o să mă duc în căutare de capitani brutali. Ar trebui să fie Goopae pe aici. Asta e Chong. Asta e Mahon, cred. Mahon, da. Asta e un zăcământ de fosile, deci nu mi-e de folos. Pe acolo e temnița maimuțelor, cred. Da. Și ăsta e. Mahon, iară. Mă piș pe el. Eu vreau Goopae, mă. Mă, băieți, mă, unde naiba e Goopae-ul meu? Care sper ca în sfârșit să-mi dropeze și mie chestia aia pentru Arion, pentru că am misiunea asta de la level 20 ceva, dacă nu mă înșel. Da, de la 20 ceva. Și tot, mă, nu reușesc să o fac, mă. Bo.
Ce dracu vrei? Unde naiba e go-opai? Iau toată mapa, mă, de la început la sfârșit, până găsesc toți go-opaiei și toți capitanii bestie de pe mapă. Ia să mă uit eu pe la breaslă. Level 12. Bun. Știri? Nu. Betty Capone. Berti Capone. Hai cu gopa e. Stai, de câte de astea am nevoie? Am nevoie de o singură piatră, deci pe asta o pot arunca. Unde naiba sunt go-opaie ăștia? Ca să nu înjur, că mai se uită și copii de 8-9 ani la videourile mele. Și ideea ar fi să nu înjur și de aceea nu voi înjura. Ați înțeles. Din nou, bine. Nu am dreptul să înjur în propriile mele videouri pentru că mai se uită copii care mă pot reclama la părinți și care părinții mă pot reclama la tot și care pot să vină amenda la casa pe care creat canalul meu până Hunedoara sau unde dracii ei amenda mea chestie. Și nu am niciun cont AdSense la canalul de YouTube pe care mi-ar fi dat amenda pentru că n-am activat chestia aia ca să scot bani din YouTube și nici nu cred că o să activez prea curând. Până acum aș fi scos vreo 50 de lei cel puțin. Dar nu. Nu activez. Uite un capitan. Capitane, țuc, țuc, țuc. Capitane, țuc, țuc, țuc. Hai mă, capitane, aici și dropează-mă pagina aia cretină. Să mor eu, ești imposibil, capitane. Aici, aici, e perfect. Ăsta moare imediat, mă. Cade pică, moare, b-b-b-b. Rahat. Și ce mă enervează alătâul ăsta tâmpit. Acum mă duc după go-opaie. Am dat mănușa jos, nu? Da, am dat. Îmi dau toate chestiile astea jos. Și mă duc în căutarea niște go-paieuri. Go-paiei. Și ar trebui să găsesc pe aici acei gopaie pe care îi voi căuta eu sau da. Unde naiba morții mătii? Ăsta mai se și pitesc de mine, dracu. O iau pe aici, pe lângă. Pe aici am dropat o aură când aveam level 35 la un metin de 30, da. Și am bătut metinul ăla cu încă unul de level mic și drop-ul a fost al meu. Și cred că oh, uite gopai. Bă, de să mor, mă, trebuie să dropeze chestia aia, că nu mai îl suport. Fiți atenți. Hai că nu are mult HP. Îi dau câteva hituri și pun mânușa. Hai mă cu PV2K. Rahat.
Nu au nici măcar PV2K. Cam atât a fost din acest video. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă salut. Ne vedem la următorul video.